Top 6 mâncăruri românești care îți lasă gura apă. 1. Gustul sărbătorilor. Sarmale cu mămăligă nelipsite de Crăciun și Paște. 2. Pentru curajoși. Ciorbă de burtă cu oțet, ardei iute și multă personalitate. 3. Grătarul românului. Mici. Vedetele grătarelor de 1 mai și nu numai. 4. Toamnă la borcan. Zacuscă de casă pe pâine caldă, poftă garantată. 5. Desertul tradiției. Cozonacul. Pufos, aromat și umplut cu nucă. Gustul copilăriei. 6. Dulcele românesc viral. Papanași. Cu smântână și dulceață, papanașii au cucerit TikTok-ul. Tu ce mâncare românească iubești cel mai mult? Scrie-mi în comentarii ce ai mai adăuga în top. Dă un like dacă ți-a plăcut videoul și un follow dacă vrei să descoperi și alte bunătăți din România și din lume.